este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împăratul Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindene ești și pe toate îl împlinești, Vistierul Bunătăților și Dătătorile de Viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinecinea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veni să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veni să ne închinăm și să cădem la Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Binecuvintează sufletul al meu pe Domnul, Doamne Dumnezeul meu, mărituitor foarte, pentru strălucire și mare podoabă te-ai îmbrăcat, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, cel ce întinzi cerul ca un cort, cel ce acoperi cu apă ce merge deasupra ale lui, cel ce pui norisirea Ta, cel ce umbli peste aripile vânturilor, cel ce faci pe îngerii Tăi Duhuri și pe sucile Tale bară de foc, cel ce întemeia pământul pe întărirea Lui și nu se va clătina în viacul viacului, adâncul ca o haină este îmbrăcămintea Lui peste mânzuri stave, de certarea Ta vor fugi de glasul, tunetului Tău se vor înfricoșa, se suie în munți, se coboară în văi, în locul în care L-ai întemeiat pe ele, hotare pus pe care nu vor trece și nu se vor întoarce să acopere pământul. Cel ce trimiți izvoare în văi prin mijlocul munților vor trece ape. Adăpaze vor toate fiarele câmpului asinii sălbate, setea vor potoli. Peste acelea păsările cerului vor locui din mijlocul stâncilor, vor da glas. Cel ce adă munții din cele mele deasupra ale Tale, din rodul lucrurilor Tale se va sătura pământul. Cel ce răsare albi dobitoacelor și verdează spătrăbința oamenilor, ca să scoată pâine din pământ și vinul veselește inima omului, ca să se veselească fața cum de lemn și pâinea inima omului o întărește. Săturase vor copace câmpului, ce de Libanul pe care ai sălit, acolo păsările își vor face cuib. Locașul cocostârcului în chiparoși, munții cei înalți adăpoși cerbilor, stâncile scăpare iegurilor. Făcut ai luna spre vrem, soarele și-a cunoscut apusul său, pus ai întuneric și s-a făcut noapte, când vor ieși toate fiarele pădurii. Puiile lor muriesc ca să apuce, să ceară de la Dumnezeu mâncarea lor. Răsărita soarele s-au adunat și în culcușurile lor se vor culca. Ieși omul la lucrul său și la lucrarea sa până seara, când s-au mărit lucrurile Tale, Doamne, toate cu înțelepciune Le-ai făcut. Umplutul s-a pământul de zidirea Ta, marea aceasta este mare și largă. Acolo se găsește stăritoare, cărora nu iese număr vietăți mici și mari. Acolo corăbile umblă. Palaurul acesta pe care l-ai zidicat să se joace în ea, toate către Tine așteaptă. Casele Tale lor hrană la bună vreme, tendurile Tu lor vor aduna, deschizând Tu mâna Ta, toate se vor umple de bunătăți. Dar întorcându-se fața Ta, se vor tulbura. Luave Duhul lor se vor sfârși și în țărână se vor întoarce. Trimite vei Duhul Tău, se vor zidi și vei noi fața pământului. Fie slava Domnului în viac. Veseli se va Domnul de lucrurile Sale, cel ce caută spre pământ și face pe el de se cutremură.
Cel ce se atinge de munți și fumecă, cânta voi Domnului în viața mea, cânta voi Dumnezeului meu cu voi fi. Plăcute să-i fie lui cuvintele mele, iar eu mă voi veseli de Domnul. Iar păcătoșii de pe pământ și cei fără de lege casă nu mai fie, binecuvintează suflete al meu pe Domnul. Soarele și-a cunoscut apusul său, puse întuneric și s-a făcut noapte, că s-au mărit lucrurile tale, Doamne, toate cu înțelepciune le-ai făcut. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru statornicia Sfintelor lui Dumnezeu Biserii și pentru mirea tuturor, Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Biserica aceasta, pentru cei ce credință cu evlavie și cu frică de Dumnezeu, intră întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Înalt preasfințitul Părintele nostru, Laurențiu, Arhiepiscopul Sibiului și Mitropolitul Ardealului, pentru cinstita preoțime și antru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru sfânt locașul acesta, orașul acesta, țara aceasta, pentru toate orașele și satele și pentru cei ce cu credință locuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Întocmirea văzduhului, pentru belșugarea roadelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe ape și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robiți și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Se binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, pentru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu năsporire să fie aduse la bun sfârșit cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, fără mântuiește, miluiește! Și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita, stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți ființii Său pomeni. Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, strigat-am către tine, auzi-mă, auzi-mă, Doamne. Doamne, strigat-am către tine, auzi-mă, ia minte glasul rugăciunii mele. Când strig către tine, Oh.
Pune, Doamne, strajă gurii mele și ușă de îngrădire împrejurul buzelor mele. Să nu abați inima mea spre cuvinte de vicleșug ca să-mi desvinovățesc păcatele mele. Cu oamenii cei ce fac fără de lege și nu mă voi însoți cu aleșilor. Certa-mă va dreptul cu milă și mă va mustra, iar unt de lemnul păcătoșilor să nu ungă capul meu. Căci încă și rugăciunea mea este împotriva vrerilor lor, prăbușească-se de pe stâncă judecătorilor. Auzise vor graiurile mele căci s-au îndulcit, ca o brazdă de pământ s-au rupt pe pământ, risipitul sau oasele lor lângă iad. Căci către Tine, Doamne, Doamne, ochii mei, spre Tine am nădăjduit să nu iei sufletul meu. Păzește-mă de cursa pe care mi-au pus-o mie și de smintelile celor ce fac fără de lege. Cădea vor în mraja lor păcătoșii, ferit sunt eu până ce voi trece. Cu glasul meu către Domnul am strigat, cu glasul meu către Domnul m-am rugat. Vărsa voi înaintea Lui rugăciunea mea, necazul meu înaintea Lui voi spune. Când lipsea dintr-o mine Duhul meu, Tu ai cunoscut cărările mele. În calea aceasta în care am umblat, ascuns sau cursă mie, luat am seama de-a dreapta și am privit și nu era cine să mă cunoască. Pierita fuga de la mine și nu este cel ce caută sufletul meu. Strigat am către Tine, Doamne, zis am, Tu ești nădejdea mea, partea mea ești Tu în pământul celor vii. Ia aminte spre rugăciunea mea, căci m-am smerit foarte. Izbăvește-mă de cei ce mă prigonesc, căci s-au întărit mai mult decât mine. Scoate din temniță sufletul meu ca să laude numele Tău. Pe mine mă așteaptă drepții până ce îmi vei răsplăti mie. Dintr-o adâncuri am strigat către Tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu. Fie urechile Tale culoarea minte la glasul rugăciunii mele. De Te vei tala fără de legi, Doamne, Doamne, cine va suferi, ca la Tine este milostivirea. De Dumnezeu fiind rânduit, din pânte cele mai citale, foarte înțelepțește, ai luat chemarea din cer ca și Babel, drept aceea urmând patimilor. Mă
că la Domnul este mila și multă mântuire la El și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Stea mult luminoasă ai răsărit dinspre partea răsăritului, luminând cu adevărat marginile lumii cu semnele cele dumnezeiești, cu răbdarea necazurilor și cu luminile cele mari ale strălucirilor. Drept aceea, astăzi, săvârșim prăznuirea Ta cea pururea prăznuită și de lumină purtătoare, purtătorule de chinuri, Procopie. Lăudați pe Domnul toate neamurile, lăudați-L pe El toate popoarele. Trupul Tău, mărite Procopie, fiind făcut șuvițe, topit cu foc, închis în temniță, supus la tot felul de chinuri și tăiat cu sabia înțelepte, Ți-ai pricinuit Ție împărăția cerului, prea fericite, în care acum dănțuiești, veselindu-Te, purtătorule de chinuri, mult pătimitorule, Cel ce locuiești împreună cu îngerii. Căci s-a întărit mila Lui peste noi și adevărul Domnului rămâne în veac. Adus ai ziditorului popor prin credință, care s-a nevoit cu sfințenie, cugetătorule de Dumnezeu, Procopie. Cu aceea împreună Te-ai numărat în cetele mucenicilor, surpând pe vrăjmașul cu cuget bărbătesc, vrednicule de laudă. Pentru aceea Te fericim ca pe un ostaș nebiruit, ca pe un mare viteaz, ca pe un apărător al credinței. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, strălucită astăzi, slăvită omenirea Ta, Procopie, mult pătimitor.
Fără de păcat să ne păzim noi. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și prea slăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Stăpâne, înțelepțește-ne cu îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Sfinte, luminează-ne cu îndreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale nu le trece cu vederea. Ție se cuvine laudă, Ție se cuvine cântare, Ție slavă se cuvine. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să plinim rugăciunea noastră cea de seară Domnului. Doamne, miluiește! Miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Seara toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și a trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Doamne! Milă și iertare de păcatele și de greșelile noastre, precum și cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii, de la Domnul să cerem. Doamne! Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și într-o pocăință o săvârși, sfârși creștinezi vieții noastre fără durere, neînfruntat în pace și răspuns bun. La înfricoșătoarea judecată a lui Hristos să cerem. Da, Doamne! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomeni. Prea sfânta născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe cine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne! O bună și iubitor de oameni Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Pace! Domnului să le plecăm. Ție, Doamne! Este stăpânirea împărăției Tale binecuvântată și prea slăvită a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin! Din cer s-a făcut chemarea Ta, Dumnezeul Israel
prin înfrânare a dormit mai dinainte mișcările trupului, pe urmă ai mers către chinuri cu cuget bărbătesc pe a fericite Procopie, necruțându-ți trupul cu puterea Duhului, pentru aceasta răbdând tu tot felul de chinuri te-ai suit, purtând cunună către cele de sus, sfinților celor de pe pământ, minunate a făcut Domnul toate voile sale întru dânsii, fiind într-armați cu crucea ca o căpetenie de oștir nebiruită, prin curgerile sângelui tău ai într-armat toată puterea potrivnicului și ai izvorât ploi de vindecări, îndesulate din izvorul Mântuitorului, vrednicule de laudă, adăpând pe toți cei cuprinși de văpaia patimilor de Dumnezeu însuflate. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, luminându-te cu strălucirile cele tainice ale trăimii, celei mai presus de lumină, viteastea făcut Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Trăime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu de la oameni, ci de la Dumnezeu primind chemare
dobândit învățătura cea mântuitoare a lui Hristos, ea tracea din capul unghiului, pe care s-a zidit în Duhul Sfânt biserica făpturii tale, iar când a binevoit Hristos, te-a așezat pe tine, Sfinte Ierarhie Andrei, ca pe o piatră sfințită la temelia bisericii dremăritoare a românilor Ardele. Pentru aceasta îți cântăm, bucură-te nespusă bucuria Anastasiei, fericita mamă care te-a născut, bucură-te dar de mult preț dăruit de Dumnezeu poporului român, bucură-te că la botez ai primit numele Învierii, bucură-te că ai fost crescut în dreaptă credință, bucură-te mădular cinstit al trupului tainic al lui Hristos, bucură-te cel întărit cu pecetea darului Sfântului Duh, bucură-te că din tinerețe iubitor de știință și sfințenie ai fost, bucură-te albină cuvântătoare care nectarul cunoștințelor ai adunat, bucură-te floare care roa Duhului și s-a așezat, bucură-te cel ce crucea ai luat și lui Hristos ai urmat, bucură-te candela prinsă din lumina preasfintei treimi, bucură-te pom care darurile Duhului Sfânt ai rodit, bucură-te Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Mintea luminată de Duhul Sfânt ai dobândit din cunoștințele acestei lumi, dar mai ales pe cele mântuitoare ale Sfintelor Scripturi și ale părinților celor de demult. Toate ca pe o moștenire neprețuită le-ai păstrat și cu sârguință în viața ta le-ai împlinit, cântându-L lui Dumnezeu, aleluia! Aleluia! Nu de la oameni chemat de primingi de la Dumnezeu, Sfinte Ierarhie Andrei, prefericite, rânduit ai fost să fii întâi stătător al credincioșilor neamului tău din Ținutul Transilvaniei, care cu dragoste te-au primit ca pe un izbăvitor al lor și ca pe un călăuzitor către lumina cea neînserată a împărăției cerurilor cântând, bucură-te cel întocmai la nume cu apostolul neamului nostru, bucură-te izbăvitorul poporului român din pătimirile lui, bucură-te apărătorul dreptei credințe și împlinitorul virtuților, bucură-te păstorul cel bun, întâi stătător pe scaunul arhieresc al Sibiului, bucură-te, povățuitorul și sprijinitorul celor curați cu inima, bucură-te, Părintele Credinții, aducător de nădejde credincioșilor, bucură-te, sola lui Hristos, care aduci pace pe pământ, bucură-te, erar, care unitatea Duhului între legătura păcii păzit, bucură-te, slujitor, ajuns la măsura vârstei de plinătății lui Hristos, bucură-te, apostole, care un Domn, o credință, un botez și un Dumnezeu al tuturor ai mărturisit, bucură-te că ardelenii sunt fecite apostolii tale în Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Munții Carpați care înconjoară ca o cetate ardealul străbun păstorii de tine, Sfinte Andrei, niciodată nu și-au închis porțile pentru frații români, renăscuți din apă și din Duh. De aceeași mamă, biserica dreptmăritoare, una sfântă, subornicească și apostolică, pe toți a povățuit după porunca lui Hristos să se iubească unul pe altul și să cânte, aleluia, aleluia. Ajungând Sfinte Andrei, întâi stătător pe scaunul vrednicesc al Sibiului, ai împletit mai întâi credința cu fapte, pildă vie de tărie în Hristos, făcându-se păstorilor tăi, ca apoi toată lucrarea ta să săvârșiți pe lauda preasfintei treimi să devină îndreptător al bisericii spre focul folosul clerului și al credincioșilor din vremea ta, dar și al nostru a celor ce-și cinstim ostenele cântându-ți unele ca acestea. Bucură-te, Mare Mitropolit al Transilvaniei, bucură-te, Cel ce temelia Ortodoxiei din Ardeal ai întărit, bucură-te, Cel ce cu sârguință în via Domnului ai lucrat, bucură-te că biserici îndreptător canonic de mare preț ai lăsat, bucură-te, Cel care prima călăuză pastorală pentru clerul ortodox ai scris, bucură-te, Cel ce asemenea părinților canoane și rânduieli bisericii ai așezat, bucură-te, Cel ce viața ta în lumina Scripturii
ți-ai îndreptat, bucură-te cele ce știind că zilele sunt rele, vremea-i răscumpărat. Bucură-te, învățător, care în laude și cântări duhovnicei lui Dumnezeu i-ai liturghisit. Bucură-te, ostaș, într-armat cu armele adevărului și platoșa dreptății. Bucură-te, rugător fierbinte către Dumnezeu, pentru că iubirea Lui în lume să prisosească. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Înălțatu-te, Sfinte Andrei, păstorul cel sfințit al Transilvaniei, nu Moise, pe muntele faptelor bune, osebindu-te de lucrurile lumești trecătoare. În lumina Duhului Sfânt, fiind de aceea Dumnezeu te-a insuflat, să alcătuiești îndreptătoare rânduieli bisericii noastre, după care și noi viața ne călăuzim cântând lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Și Pavel, apostol al lui Hristos, așa și pe tine, Părinte Andrei, nici primejdile, nici prigoniri, nici amenințările cu moartea nu te-a despărțit de sfânta lucrare încredințată ție de Dumnezeu. Pentru aceasta te lăudăm ca pe un mare apărător al Ortodoxiei și pe un harnic lucrător în via Domnului, unde ai smuls spinii și pălămida asemănată de vrăjmași, chemându-ți cu dragoste unele, cântându-ți cu dragoste unele ca acestea. Bucură-te, Luceafără, sări spre izbăvirea neamului românesc, bucură-te că nimic nu te-a despărțit de dragostea lui Hristos. Bucură-te, orator luminat, care înțelepciunea acestei lumii ai nesocotit. Bucură-te, cel ce cu gândul la moarte și la viața veșnică trăi într-armat. Bucură-te, cuvânt auzit în Transilvania și în toate ținuturile românești. Bucură-te, solul păcii, care vestești dumnezeiască pacea lui Hristos. Bucură-te, mustrătorul celor ce pe Hristos îl necinstesc. Bucură-te, cel ce ai știut că a viețuit cu Hristos și a muri este câștig. Bucură-te, chip în care Hristos frumusețea slavei Lui a zugrăvit. Bucură-te, sfeșnic, cu lumina Ortodoxiei mărturisitoare împodobit. Bucură-te, locaș al Duhului Sfânt de mireazmă duhovnicească umplut. Bucură-te, arhiereu al cărui viață este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Înțeleptul păstor luminat de Duhul Sfânt pe Andrei, ierarhul cel minunat al Ardealului, să-l cinstim în cântări duhovnicești, pentru că ostaj neînfricat al lui Hristos a arătat, aducând pace cerească și bună rânduială în biserica dremăritoare, viitor de cultură românească, inspirat, tâlcuitor și cunoscător al Sfintelor Scripturi, pe care le-a răspândit aducând laudă lui Dumnezeu cântarea. Aliluia! Aliluia! De cum odinioară Sfinții Trenari, Vasile Grigorie și Ioanul Lucșun cuget aveau prin sfințenia vieții lor, așa și tu, Părinte Andrei, nu ai degetat nici de cum să păstrezi unitatea de credință și de lucrare cu episcopia râmnicului păstorită de Sfântul Ierarh Calinic de la Cernica și cu episcopia romanului păstorită de episcopul Melchisedec, formând o trăiță de biserici românești alcătuită pe vița Hristos. Pentru aceasta, poporul cel binecredincios te-a cinstit, cântând împreună cu noi unele ca acestea. Bucură-te, ctitor de biserici și de viață și limbă românească, bucură-te, întemeitorul multor școli pentru fii neamului tău, bucură-te, glas răsunător care peste Carpați a auzit, bucură-te, lumină pe care întunericul nu a cuprins, bucură-te, cel ce conștiința unității de neam ai trezit, bucură-te, cunoscător și tâlcuitor al Sfintelor Scripturii, bucură-te, cel ce ai păstrat comuniunea cu ierarhii Ortodoxiei Românești, bucură-te, că slujind oamenii mari ai slujit lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce de grijă neamului tău ai purtat, bucură-te că prin viețuirea ta curată păcatele au sândit, bucură-te că pururea în dragostea lui Hristos ai rămas, bucură-te că și mintea și trupul au slujit legii lui Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Chema
Poporul cel binecredincios a simțit-o ca pe o lumină trimisă de la Dumnezeu și a așezat în sfeșnic ale cărei raze au strălucit în tot ținutul românesc, mângâind suflarea neamului pe care o înalță către lumina cea neînserată a Dumnezeirii, cântându-Lui Dumnezeu, Aliluia, Aliluia. Un trunc cu trei raure să pătiți, Sfinte Andrei, țările românești, pentru aceasta scrierile tale de Duhul Sfânt luminate s-au răspândit în toate laturile pământului străbun, hrănind duhovnicește pe cei de aceeași credință și simțire, statornicindu-le între fiii neamului, care scântă așa. Bucură-te, lumina aprinsă din raza luminii necreate a preasfintei treimi. Bucură-te, luminător, poporului tău aflat în întuneric și în umbra morții. Bucură-te, cel ce te asemeni prin fapte apostolului Andrei cel întâi chemat. Bucură-te, întemeitor de mitropolia, asemenea Sfântului Iachim de Vicina. Bucură-te, chitor de limbă românească, asemenea Sfântului Varlama în Moldovei. Bucură-te, monah, teolog, cu înaltă cugetare, ca și Sfântul Grigore Dascălul al țării românești. Bucură-te, propovăditor al Cuvântului Mântuitor, asemenea Sfântului Antim Ivirianul din țara românească. Bucură-te, apărător al Ortodoxiei, ca și Sfântul Mărturisitor Iosif al Maramureșului. Bucură-te, rugător pentru neamul românesc, împreună cu Sfinții Pahomii de la Gledin și Calenic de la Cernica. Bucură-te, iscuțit liturghisitor, întocmai cu Sfântul Dosoptei al Moldovei. Bucură-te, Părinte al Ardealului, asemenea Sfinților Ierarh, Ghelase de la Râmeți, Iorest și Sava. Bucură-te, nestimată de mult preț din cununat de Sfinț Ierarh al neamului românesc. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept Ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept Ierarh al lui Hristos. Dacă ai primit-o iagul păstoresc al înaltei slujiri arhierei, Sfinte Andrei, ai păzit urma cea cuvântătoare de lupii cei răpitori. Acestui iag ți-a fost riază și întărire în ostenirile tale, iar celor neascultători și nestatornici tăi iag de deșteptare și cercetare, împărțind astfel mila și dreptate în tot pământul Ardealului, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Mantia și omoforul tău ierarhe prealuminate s-au adăpostit toți cei necăjiți și împovorați ai neamului românesc din Transilvania străbună. Copilul lei fost învățător, brătânilor sprijinitor, orfanilor, părinte, bolnavilor, doctor, săracilor, hrănitor, dregătorilor, povățuitor, călugărilor și preoților, luminător, tuturor, făcându-te toate ca pe toți să-i dobândești pentru părăția lui Dumnezeu. Pentru aceasta te lăudăm cântându-ți. Bucură-te, cel ce-și pe cetea drepte credința românilor arde lemn, bucură-te, pom cu felurite roade din care se hrănește credincioși. Bucură-te, mână prin care Hristos binecuvintează pe cei curați cu inima. Bucură-te, miel trimis de Dumnezeu în mijlocul lupilor. Bucură-te, martor al lui Hristos care a înfruntat nedreptatea. Bucură-te, cel ce pe vrăjmași a dus la cunoștința adevărului. Bucură-te, cel ce din plinătatea lui Hristos am dobândit har peste har. Bucură-te, glasul cel fără de glas și sprijinul celul fără de ajutor. Bucură-te, visterie nesecată pentru cei sărași și oropsiți, bucură-te, pildă celor ce vor să urmeze lui Hristos spre dobândirea vieții veșnice. Bucură-te, Părinte milostiv, celor zmeriți și îndelung răbdători cu cei răuvoitori. Bucură-te, slujitor cu deplină înțelepciune în credință, în iubire și sfințenie. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh. De sfârșit și fără de început, care locuiești în lumina cea neserată, de unde privești pe cei zmeriți și curați cu inima, atunci când ai binevoit chemat, ai la tine pe prietenul tău Andrei, cel încărcat de virtuți, căruia ai zis, vine slugă bună și credincioasă, peste puține ai fost pus, peste multe de voi pune, intră într-o bucuria Domnului tău, îngerii cântându-ți, Aliluia! Aliluia! Deci
Domnului poporului binecredincios, plecarea ta din această lume, vrednicule slujitor al lui Hristos, Sfinte Andrei, dar simțind că sufletul tău încărcat de roadele Duhului a fost așezat în raiul desfătării, s-a mângâiat și a dat slavă lui Dumnezeu, apoi așezându-ți trupul în mormânt nou la rășinar, a cântat laude ca acestea. Bucură-te, Sfinte, Cel ce-ai sfințit cu trupul tău pământul străbun, bucură-te, bob de grâu în așteptarea învierii în pământ îngropat, bucură-te, Cel ce în ceruri comoara agonisită în viață de pe pământ ai aflat, bucură-te, Cel ce purgea fața lui Dumnezeu, oglindindu-se în chipul tău o vezi, bucură-te că Hristos în chipul tău și în faptele tale s-a recunoscut. Bucură-te, Cel ce în soborul arhiereilor mărturisitor ai fost rânduit, bucură-te că din potirul binecuvântat de arhiereul cel veșnic te împărtășești, bucură-te, Cel ce te desfătezi în iubirea cea nemărginită a lui Hristos, bucură-te, mijlocitor către preasfânta treime, întreit strălucitoare, bucură-te, Cel căruia Dumnezeu i-a descoperit din tainele sale, bucură-te să lași de harul Dumnezeescului Duh Sfințit, bucură-te, vistieria Sfintei Treimi pricinitoare veșnicelor bunătăți, bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos, bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh. Doamne Dumnezeule, Cel ce ești necuprins de gând, nevăzut, neajuns, purtea ființe același fiind, ai chemat la ceruri pe Sfântul Andrei, Cel ce într-o răbdare s-a ostenit să urce treptele desăvârșirii, către asemănarea cu tine Creatorul tuturor, ca să-L așezi în soborul ierarhilor pentru a-ți cânta. Aliluia! Andrei, păstorul cel bun și vernic între mitropoliții Ardealului, după trecerea ta la veșnicele locașuri, poporul credincios de acestei cap în marea vărătură al Bisericii Ortodoxe și cârmâitor al Duhului duhovnicesc, care l-a condus către limarul mântuirii cu învățăturile și rânduielile statornicite de tine, de aceea te cinstim zicând așa. Bucură-te, Cele ce pururea în conștiința neamului nostru ai rămas, bucură-te, Cele ce la altarul ceresc, pe cei ce te cinstesc îi pomenești, bucură-te, izvor sfințit de Hristos, din care curge mierea învățăturii duhovnicești, bucură-te, visterie de taină, în care Dumnezeu păstrează mana cerească, bucură-te, far strălucitor, prin care Hristos trimite lumină pe pământ, bucură-te, acoperământ ceresc sub care s-a depostesc credincioșii, bucură-te, comboară de mult preț a credincioșilor ortodoxi, bucură-te că în ceruri prieteni și casnic al lui Dumnezeu te-ai făcut, bucură-te, Cel ce laudă Dumnezeului cel minunat într-o sfinții stăi cânți, bucură-te, rugătorule fierbinte pentru fiii bisericii strămoșești, bucură-te că lucrările tale au stat la temelia renașterii culturii neamului românesc. Bucură-te, floare rară, udată de roa Duhului Sfânt. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Unitatea în Duh cu ierarhii din același neam și de aceeași credință, în iubirea lui Hristos, pe care ai dobândit-o pe pământ, s-a desăvârșit în ceruri, pentru că iubirea nu cade niciodată. Bucură-te, Sfinte Andrei, de desfătarea veșnicilor bunătăți, trimite-ne și nouă gândul unității de neam și de credință, ca să putem cânta împreună cu tine. Aliluia! Sfinte ierarhi au statornicit dreapta credința Bisericii lui Hristos, îndreptând de resturile și dezbinările între frați, tâlcuite pe înțelesul tuturor credincioșilor. Sfintele Scripturi au adus lumină în toate țările românești, iar pravila bisericească alcătuită de tine a călăuzit viețuirea creștină a neamului nostru. Pentru aceasta, după cuvință, îți cântăm. Bucură-te, dascăl inspirat, care dreapta învățătura ai propovăduit, bucură-te, povățuitor iscusit, care pe credincioși
La mântuire i-ai călăuzit, bucură-te, Sfinte Arhipăstor, Sfințit Arhipăstor, care binecuvântare de la Dumnezeu a adus, bucură-te, cetățean al cerului, așezat în soborul ierarhilor, bucură-te, bucuria îngerilor și nădejdea credincioșilor, bucură-te, cunoscător și împlinitor al cuvintelor vieții, bucură-te, suflet încărcat de roade, răsădit în grădina raiului, bucură-te, om ceresc, cu suflet dumnezeiesc, iubit de Hristos, bucură-te, cel ce pune așezăminte bisericii strămoșești ai lăsat, bucură-te, cel ce împreună cu îngerii laudă preasfintei treimi aduci, bucură-te, crin înflorit pe veșnicie, sădit în grădina Edenului, bucură-te, prieten al lui Dumnezeu și frate al nostru, bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. De multe ori, Sfințite Părinte Andrei, ai îngenunchiat asemenea lui Solomon înaintea lucașului de închinare pe care le-ai zidit și le-ai sfințit, rugând pe Domnul Slavei să locuiască, să privească cu ochi milostiți pe cei ce se roagă cu credință pentru ele. Acum fiind în cer, îngenunchezi înaintea scaunului Heruvim și de Serafim, iar preasfintei trăim, și te rog să trimită îndurările și milele sale peste cei ce păstrează dreapta credință și cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Aliluia! Nenumărate fapte luminate și virtuți alese ai împlinit pe pământ, Sfinte Andrei, dar minunea care îți încununează chipul este aceea că prin harul lui Dumnezeu ai refăcut unitate de neam și de credință a poporului român binecredincios, nesocotit și umilit de străini. Pentru aceasta îți cântăm ca unui mare ierarh al neamului românesc. Bucură-te, străjer neclintit la altarul patriei străbune! Bucură-te că mormântul tău din rășinar oclotește glia strămoșească! Bucură-te, oșteană, apărător al candelei credinței curate neamului românesc! Bucură-te, ctitorul multor locașuri de închinare în Transilvania! Bucură-te, auroră luminoasă care se întinde peste toate provinciile românești! Bucură-te, veghetor asupra comorilor spirituale ale poporului român! Bucură-te, ocrotirea celor ce vețuiesc în curăție și în frânare! Bucură-te, toiagul lui Dumnezeu pentru îndreptarea celor potrivnici! Bucură-te, cel ce insufli dregătorilor gânduri bune pentru biserică și neam! Bucură-te, cel ce umpli de bunătăți cămările familiilor cu mulți copii! Bucură-te, călăuzitorul tinerilor și de azimul bătrânilor! Bucură-te, cel ce adun pe cei risipiți și afli pe cei rătăciți! Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos! Sfinte ierarh al lui Hristos, Andrei, roagă-te lui Dumnezeu să se împlinească cererile de folos ale tuturor celor ce cinstim cu dragoste numele Tău, că deși ca oameni am greșit, prin Tine ne-am dobândit de la Mântuitorul sufletelor iertare și multă milă, ca să ne învrednicim a cânta preasfintei treimi cu îngerii cântarea. Aliluia! Aliluia! Doamne Dumnezeul nostru, pentru căciunicul evrednicului Tău slujitor Andrei cel Mare și Sfânt, păstorul Transilvaniei, binecuvântate de Tine, caută din înălțimea Sfântului Tău locaș și revărs asupra inimile fraților noștri români de pretutinde o picătură din harul Tău ca să laude pe Sfințitul Tău ierarh, zicând, bucură-te, Sfinte Andrei, cel ce te rogi pentru unitatea poporului român, bucură-te, cel ce ești doctorul celor bolnavi, oropsiți, bucură-te, cel ce aduni în staul oile cele rătăcite, bucură-te că slobozești pe cei bântuiți de duhuri necurate, bucură-te apărătorul orfanilor, ciocrotitorul văduvelor, bucură-te aducătorul de libertate a celor dintr-un închisori și prigoniri, bucură-te izvor din care curge milostivirea lui Dumnezeu spre noi, bucură-te că împlinești rugăciunile folositoare celor ce aleargă la Tine, bucură-te lauda și ocrotitorul cetății Sibiului, bucură-te ajutorul celor ce doresc să fie fii ai luminii, bucură-te cel ce aduci pace lui Hristos în biserica dremăritoare, bucură-te nădejdea noastră când ne vom întâlni cu Hristos, bucură-te Sfinte ierarhe Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos, bucură-te Sfinte Andrei,
Mereului Hristos, vrednic slujitor al Mitropoliei Transilvaniei, învățătorul cel duhovnicesc, al credincioșilor români, apărător neînfricat al Ortodoxiei, cel ce ai fost preamărit de Dumnezeu în ceruri pentru mulțimea faptelor bune și pentru povățuirile tale lăsate moștenire nouă, fii rugătorul nostru înaintea scaunului preasfintei trăim ca să ne scape de orice necaz, nevoie și strâmtorare, pe noi cei ce săvârșim sfântă pomenirea ta și să ne mântuiască atunci când vom fi chemați din lumea aceasta în cea veșnică, unde îngerii cântă fără încetare, aliluia, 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 aliluia. O Sfinte Radhi Andreea Fireului Hristos, vrednic slujitor al Mitropoliei Transilvaniei, învățătorul cel duhovnicesc al binecredincioșilor români, apărătorul neînfricat al Ortodoxiei, cel ce ai fost preamărit de Dumnezeu în ceruri, pentru mulțimea faptelor bune și pentru povățuirile tale lăsate moștenire nouă, fi rugătorul nostru înaintea scaunului preasfintei treimi, ca să ne scape de orice necaz, nevoie și strâmtorare, pe noi cei ce săvârșim sfântă pomenirea ta și să ne mântuiască atunci când vom fi chemați în lumea aceasta în cea veșnică, unde îngerii cântă fără încetare, aliluia, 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 aliluia. Sfinte Ierarhie Andrei, Arhiereului Hristos, vrednic slujitor al Mitropoliei Transilvaniei, învățătorul cel duhovnicesc al binecredincioșilor români, apărător neînfricat al Ortodoxiei, cel ce ai fost preamărit de Dumnezeu în ceruri pentru mulțimea faptelor bune și pentru povățuirile tale lăsate moștenire nouă, fii rugătorul nostru înaintea scaunului preasfintei treimi, ca să ne scape de orice necaz, nevoie și strâmtorare pe noi cei ce săvârșim sfântă pomenirea ta, să ne mântuiască atunci când vom fi chemați din lumea aceasta în cea veșnică, unde îngerii cântă fără încetare, aliluia, aliluia. Copilăriei dobândit învățătura cea mântuitoare a lui Hristos, piatra cea din capul unghiului pe care s-a zidit în Duhul Sfânt, biserica făpturii tale, iar când a binevoit Hristos, te-a așezat pe tine, Sfinte Ierarhie Andrei, ca pe o piatră sfințită la temelia bisericii dreptmăritoare a românilor ardeleni, pentru aceasta îți cântăm. Bucură-te nespusă a bucuria Anastasiei, fericită mamă care te-a născut, bucură-te, dar de mult preț dăruit de Dumnezeu poporului român. Bucură-te că la botez ai primit numele Învierii, bucură-te că ai fost crescut în dreapta credință. Bucură-te, mădular cinstit al trupului tainic al lui Hristos. Bucură-te, cel întărit cu pecetea darului Sfântului Duh. Bucură-te că din tinerețe viitor de știință și sfințenie ai fost. Bucură-te, albină cuvântătoare, care nectarul cunoștinților ai adunat. Bucură-te, floare pe care roa Duhului Sfânt s-a așezat, bucură-te, cel ce cruce-ai luat și lui Hristos ai urmat, bucură-te, candela aprinsă de lumina preasfintei treimi, bucură-te, pom care darul de Duhului Sfânt ai rodit, bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos, bucură-te, Sfinte Andrei, înțelept ierarh al lui Hristos. Andrei, păstorul cel bun al ardealului, luminătorul și dascălul dremăritorilor creștini ai Bisericii lui Hristos, neînfricat apărător al Ortodoxiei, care ai risipit întunericul eresurilor, înțelept teolog al adevărului mântuitor, cunoscător și tâlcuitor al Sfintelor Scripturi, lumina aprinsă din lumina lui Hristos, apostol trimis de Dumnezeu în ținuturile pământului Transilvan, ca să ocrotești oile cele cuvântătoare ale neamului tău, asuprite de cei de alte seminții, cel ce ai satornici rândul el noi pentru biserica strămoșească, minte luminată de Duhul Sfânt, care ai pătruns în adâncurile tainelor dumnezeiești, părinte al părinților care ai strălucit ca o lumină sfeșnic pe care întunericul nu a cuprins-o, iubitor al științei de carte, dascăl și luminător al tinerilor neamului tău. Ascultă-ne ceasul acesta pe noi care cinstim numele Tău și dorim să ne adăpăm din izvorul cel nesecat al înțelepciunii Tale. Fii rugătorul fierbinte la prea milostivul Dumnezeu pentru poporul român drept credincios,
prin mijlocirile a Ta, apără orașele și satele țării noastre de foamete, de furtună praznice, de cutremure, de război, de boli, de râne aducătoare, de moarte, de neînțelegeri între frați, de năvările artă neamuri asupra noastră, de războiul cel dintre noi. Trimite de la Dumnezeu peste ținuturile unde se preamărește numele Preasfintei Treimi, închinat în trei ipostasuri, binecuvântare și pace cerească, iar creștinilor dremăritori le ajută să rămână mădulare în pace ale trupului tainic al lui Mântuitorului Hristos. Întărește prin puterea Duhului Sfânt pe toți fiii și fiicele bisericii noastre, ca să țină aprins în sufletele lor candela credinței, să nu piardă nădejdea mântuirii, să rămână în dragostea lui Hristos până în sfârșit. Prin lucrarea celui de sus în suflet asupra tinerilor noștri, Duhul înțelepciunii al înțelegerii care povățuiește pe calea cea dreaptă, pentru ca prin înțelepciune viață bună și dreaptă credință să fie ei bucurie părinților și întărire bisericii și țării. Apără Sfinte Ierarhie prin rugăciunile lor pe cei fără de ajutor, bolnavilor le dă vindecare, săracilor și celor lopsiți hrană și adăpost, căzniciile le întărește pe bătrâni și pe neputincioși sprijină-i conducătorilor neamuri și din înaltele dregătorii înțelepciune, dreaptă credință, gânduri bune pentru Biserica lui Hristos le dăruiește. Pe cei rătăciți se întoarce și împreună cu Sfânta Sobornicească și Apostolească Biserica lui Hristos. Iar pe noi pe toți ne călăuzește pe calea pe care duce spre Împărăția Cerurilor, unde să ne împărtășim împreună cu Tine din bunătățile cele veșnice, preamărind pe Tatăl, pe Fiul și pe Sfântul Duh. Treimea cea nedespărțită în vecii vecilor. Amin. Înțeleptului apărător al ortodoxiei și vrednicului păstor al bisericii neamului românesc, celui ce a fost trimis de Dumnezeu Sibiului și Mitropolitul Ardealului pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Frații noștri, românași, preoți, erodiaconi, diaconi, monași, monahiși, pentru toți cei întru Hristos, frații ai noștri. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ne rugăm pentru fericiții și pururia pomeniții ctitoria acestei sfinte catedrale și pentru toți cei mai dinainte, adormiți părinți și frații ai noștri, drept slăvitori creștini, care odihnesc aici pretutinde. Doamne miluiește, Doamne miluiește!
viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea, iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, slujitori, închinători, ctitori și binefăcători ai acestui sfânt local. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru ctitorii, miluitorii și binefăcătorii Catedralei Mântuirii Neamului și pentru toți ziditorii și lucrătorii care se ostenesc cu înălțarea acesteia, pentru sănătatea, mântuirea și ajutorul lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru cei ce aduc darul și fac bine, sfântă și întru tot cinstită catedrala aceasta, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei ce cântă, și pentru poporul ce stă înainte și așteaptă de la Tine mare și bogată milă. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Iubitor de oameni, Dumnezeu ești și Ție slavă, înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Înțelepciune, binecuvintează! Cel ce este binecuvântat, Hristos, Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Întărește, Dumnezeule, sfântă și dreaptă credința drept slăvitorilor creștini și sfântă biserica Ta o păzește în veacul veacului. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul l-ai născut, pe Tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Preacuvioase Părinte, binecuvintează! Hristos adevăratul, Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei sale Maici, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, ale Sfântului Ierarh Andrei, Mitropolitul Transilvaniei, ocrotitorul acestui sfânt locaș, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie, ale Sfinților Mucenici Epitex și Astion, a căror pomenire o săvârșim, ale Sfinților și Drepților Dumnezeiești Părinți Ioachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Amin. Dumnezeu să primească rugăciunea noastră seară liniștită.